Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, care e în spatele meu. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi tu în acest moment, pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor. Ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Uite, avem o regină de cupe, un 3 de bâte, 3 de spade, faetonul. Cineva aici care are parte de un succes, de o bucurie. De asemenea, văd că ești într-o perioadă a vieții tale în care dai dovadă de răbdare, iubire, este și o perioadă a vieții tale foarte bună din punct de vedere energetic, însă ce mai văd aici e că e posibil să înveți foarte mult din anumite greșeli ale trecutului, simt eu să-ți transmit. De asemenea, este o perioadă în care intuiția, sănătatea, credința, toate astea sunt extrem de importante pentru tine și mai văd de asemenea că ești într-un moment în care ai enorm de multă creativitate. Pentru tine avem împărăteasa, foarte frumos, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță, o perioadă în viața ta de prosperitate, de abundență. Este un moment în care te simți bine tu cu tine, te concentrezi mult pe grija față de tine, grija față de feminitatea ta, grija față de corpul tău, de ce nu? Da? Pentru unii văd aici o perioadă în care vă simțiți în putere, sunteți stabili, sunteți siguri pe voi. Hai să vedem împărăteasa pentru tine. Văd multă feminitate în jurul tău. 2 de monede și turnul. E un moment, uite, în care parcă s-a rupt nesiguranța asta în tine. Pentru alții văd aici un succes din două părți. Poate să fie și o perioadă de creștere pentru tine, fie din punct de vedere profesional, fie din punct de vedere personal. Însă ce văd aici foarte clar e că acea dualitate, acea nesiguranță, acea joacă, acea imaturitate este distrusă în acest moment. Da? Și stabilitatea este prezentă în viața ta. Mai văd că ești într-o perioadă în care ai grijă de oamenii din jurul tău, comunici cu ei, ai o relație mai bună. Doar că pentru unii simt aici că e ca și cum ați ieșit dintr-o situație toxică, dintr-o situație complicată. 3 de cupe, o bucurie mică. Da, o bucurie mică. Poate să însemne și foarte multă, foarte multe cuvinte de laudă, de apreciere. Văd un succes, un eveniment frumos. Mai poate să fie și cineva din jurul tău, o femeie importantă care are un astfel de succes. Pentru casa ta avem 10 de spade. Ok, cineva aici e trist, e supărat. Văd o durere pentru cineva anume. Mai poate să fie și că ți-a venit în casă sau îți vine în casă o persoană care are o durere mare în suflet sau care se simte pus la pământ din punct de vedere mental. Hai să vedem 10 de spade. Avem așa, temperanța, steaua și 6 de bâte. Pentru alții simt aici că sunteți într-o perioadă în care, deși vă simțiți puși la pământ din multe puncte de vedere, totuși văd aici o noutate plăcută, văd o victorie, văd o bucurie, o legătură cu zodia Săgetător, zodia Vărsător. E vorba de o creștere bruscă, da? E vorba de un succes foarte mare din punct de vedere personal. Pentru unii poate să însemne și o schimbare în casă. O noutate, cumperi ceva, poate legat de partea asta de tehnologie pentru unii. Mai vreau o carte. Cinci de monede. Poate să fie vorba și despre o problemă de sănătate a cuiva din jur. Cineva care vrea să se apropie de tine sau cineva care are grijă de tine. Dar totuși văd aici, uite, 9 de cupe. Eu cred că e un moment în viața ta de schimbări foarte mari. Și totul pleacă de la tine, de la modul tău de a gândi, de la modul tău de a acționa. O întâlnire aici cu o persoană care îți va da foarte mari emoții.
În curând, asul de spade, în curând o decizie a cuiva din jurul tău. Tot în curând pentru tine văd un adevăr pe care îl afli, o hotărâre care se ia, ceva care se clarifică. Asta e foarte, foarte clar. Și avem așa, 6 de monede, judecata și 6 de cupe. În curând. Poate să fie o veste bună legată de bani, legată de sfera financiară. Pentru unii discutăm și despre o veste bună care apare și care are legătură cu un suflet pereche, o oficializare a unei relații, semnarea unui contract, o înțelegere pe care o faci cu cineva. Vocea ta devine mai vizibilă sau o decizie care se ia undeva într-o adunare de oameni, într-o ședință. Din nou avem asul de spade și avem și regina de bâte. Cineva care te încurajează, cineva care ți este alături. În curând văd aici și un succes pentru tine, da? E ca și cum devii mai vizibil la muncă, printre prieteni, printre oamenii din jur. Poate postezi ceva pe un site de socializare și postarea ta devine vizibilă. Hai să vedem în curând ce-i cu asul de spade, pentru că e clar o veste bună, ceva se clarifică. Uite, avem nebunul, deci vorba de un succes foarte mare. Dar din nou avem 10 de spade, justiția, 4 de monede. Deci un moment eliberator pentru cei mai mulți dintre voi, din punct de vedere personal. Poate și profesional. Uite, avem soarele, deci e un succes foarte mare. Hai să vedem. În viitor avem asul de cupe, deci avem 2 ași până acum, da? 2 cărți de noi începuturi. Și eu cred că toată povestea asta are legătură și cu viața privată. Deci ai ales să închizi ceva, să lași ceva în urmă, să faci o schimbare, să-ți calci pe suflet. Și avem apoi un as de cupe în viitor care mie mi-arată foarte clar o veste care ție ți-aduce liniște, pace, noi emoții. Văd o nouă perioadă foarte bună pentru tine din punct de vedere emoțional, dar dacă aștepți o veste, aceasta vine și este pozitivă. Unii poate chiar cunoașteți o persoană nouă, este o persoană pacifistă care emană abundență, este o persoană mai firavă din punct de vedere fizic sau o persoană care e foarte artistică din fir. Poate să fie și o persoană cu tenul mai deschis la culoare sau cu părul mai deschis la culoare. Hai să vedem despre ce e vorba. Asul de cupe. Opt de cupe. Cineva vine cu o veste de pace și uite, văd aici că este despre a abandona ceva, despre a da ceva la spate. Deci o persoană care dă la spate ceva. Mai vreau o carte. Cavalerul de cupe, asul de cupe. Interesant. În viitor. O persoană, nu știu, poate supărată, tristă, care a trecut recent, fie printr-o despărțire, fie printr-o pierdere, fie este cineva care vrea să dați la spate ceva, să dați uitării, să vă vedeți puțin de sufletul vostru. Cineva care, uite, vrea să facă un drum către tine. Mai vreau o carte în viitor. Dar pentru unii poate să însemne și o nouă dragoste sau o veste bună în dragoste. În viitor, uite, avem regele de monede, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci în viitor, eu văd aici foarte clar faptul că această veste are legătură cu o persoană foarte stabilă, sigură pe ea. Este o persoană mai zgârcită din fire și o persoană foarte înrădăcinată în propriile convingeri. Avem și un rege de cupe și 10 de monede. Poate să fie și o persoană familistă din fire. Da, pentru unii simt eu că are legătură și cu o nouă persoană care se poate strecura în viața voastră.
Ce nu știi tu, 7 de cupe, tu nu știi aici că cineva își face foarte mari iluzii. Sau cineva are extraordinar de mari așteptări de la tine, de la viață. O persoană din jurul tău are mai multe opțiuni. Poate să fie și asta. Hai să vedem. Ce nu știi tu? Magicianul. Cineva jonglează aici la mai multe capete. Sau cineva din jurul tău e prins în mai multe direcții. Poate este vorba despre o admirație foarte mare pe care cineva o are față de tine, doar că e posibil să-și facă niște iluzii. Avem un rege de spade, o conexiune cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Mai vreau o carte. Luna. Poate să fie și un personaj de prin jurul tău care își face tot felul de planuri, de strategii în legătură cu tine. Cineva care ascunde un anumit lucru. Mai poate să însemne și o persoană instabilă din punct de vedere emoțional. Practic cineva care are o problemă interioară și nu știe încotro să se ducă, nu știe ce să aleagă, nu știe ce să facă. Uite, omul ăsta e foarte stresat. Eu simt că e vorba de o energie masculină. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Ce nu știi tu? Proces și judecată. Deci cineva aici care are de luat o hotărâre. Mai poate să însemne și o persoană din jurul tău care e pregătită să rezolve ceva din punct de vedere juridic sau cineva care vrea să facă dreptate sau să-și facă dreptate. Și uite, e și o veste bună pe care o primești. Mai vreau o carte. Avem scrisoare și piedici. Cineva care are niște piedici să-ți scrie. Sau cineva care nu știe ce să-ți spună. Uite, văd aici pe cineva care își dorește foarte mult să te revadă. Doar că, repet, omul ăsta își poate face prea mari iluzii. Mai vreau o carte. Și avem gelozie și o veste despre un final. Cineva din jurul tău care parcă are un blocaj să-ți spună despre o hotărâre. Însă văd aici și un personaj gelos, invidios, da? Și are legătură cu un sfârșit. Hai să vedem ce nu știi tu. O ceartă într-o casă străină. Deci aici pot fi niște conflicte care au loc undeva într-o instituție sau într-o casă străină ție. Avem un noroc neașteptat. Parcă e cineva supărat aici în legătură cu o hotărâre. Hai să vedem ce spune și tarotul ăsta. Mai poate să însemne și o problemă de sănătate a cuiva, da? Sau cineva care consideră că îi se face o nedreptate, cineva care consideră că ceva nu-i corect, nu-i drept. Avem căsătorie și copil. Sau o nouă relație, o nouă colaborare. Poate cineva care consideră că fie tu abordezi lucrurile într-un mod copilăresc, fie persoana aceasta. Dar văd aici, uite, și niște probleme care sunt.
E și un eveniment aici neprevăzut care a avut loc în viața cuiva de prin jur. Sunt și niște minciuni pe care le văd eu aici. Ei, și e ceva legat de fotografie. Uite, că uită-te la fotografii, îmi e dor de tine, nostalgie, a face noi amintiri. Pentru unii poate cineva de prin trecut care vrea să se întoarcă sau cineva care ascunde ceva legat de fotografii. Dar avem așa, Cupidon este prin preajmă. Ai încredere, iubirea vine, o invitație surpriză sau o întâlnire surpriză. Pe neașteptate, 9 de cupe, pe neașteptate o bucurie foarte mare pentru tine. Hai să vedem ce e cu bucuria. O luptă care e în favoarea ta. Avem puterea, 7 de bâte și pajul de monede. Pe neașteptate, uite aici, eu văd o creștere foarte mare pentru tine, că și cum te întâlnești cu cineva, te pune undeva pe un piedestal, te pune să vorbești în fața oamenilor, te pune să le arăți. Pentru unii pur și simplu poate să fie și o întâlnire pe care o aveți cu cineva și în cadrul acelei întâlniri cumva sunteți puși undeva sus, pe un piedestal. Da? Împăratul, 7 de cupe, o legătură cu zodia berbec. Că și cum devii un lider, avansezi, primești o veste bună de la o persoană importantă. Poate să fie și un succes la un examen. Uite, avem faetonul. Regina de spade, 8 de spade, 7 de spade. Și cineva care iese învingător aici dintr-o situație. Ce o să te mire? Regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce o să te surprinde aici? Are legătură cu o persoană foarte dură, rece. Este vorba despre o persoană cu sufletul deschis, este vorba despre o persoană sigură pe ea. Cineva care poate lucrează cu mintea sau este vorba despre o persoană mai tăioasă, mai rece. Ce o să te mire? Pajul de bâte și Marea Preoteasă. Faptul că afli niște secrete și îți clarifici ceva, faptul că reușești aici să te organizezi în așa fel încât să acționezi într-un mod nou, ce o să te mire? Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Cineva care își dorește ceva serios cu tine. Poate să fie și că reușești să obții un loc de muncă, un contract. Poate să însemne și faptul că tu dobândești o mai mare autoritate morală asupra oamenilor din jurul tău. Avem împărăteasa, 6 de spade. Persoană hotărâtă aici. Cineva care se mută, cineva care pleacă. Hai să vedem ce spune și acest oracol. În primul rând aici pe neașteptate, ci cu bucuria asta. Avem cineva codependent într-o relație și o frică de abandon. Și vorba de o persoană care are nevoie de atenție. O persoană care este în centrul atenției. Avem adicție, obsesie, posesie, control, a avea un blocaj. Poate este despre ceva ce tu îți dorești foarte mult aici și acel aspect se realizează. Dar văd că e și cu iubire cumva. Hai să vedem aici ce o să te mire cu Regina de spade. O despărțire, o separare, un pattern care se oprește. Cineva care abandonează un anumit lucru. Deci Regina de spade e foarte dură, ea e foarte rațională, a trecut prin multe Regina de spade. A suferit mult la viața sa.
Și acum, normal, că și ia precauție. Și avem așa, îmi place de tine, cineva te place, romantismul este în aer, un flirt, cineva care vrea să vă întâlniți. Avem fluturele, o relație care trece la o fază nouă, a vindeca acel copil interior, a crește. Este vorba și despre o decizie matură, da, pe care o iei, legătură cu o situație care e ca și cum spui, da, dar nu e de ajuns pentru mine. Și uite, are legătură cu un drum, avem casa, drumul și supărarea. Deci o persoană care face un drum supărat sau supărată, sau cineva care se mută, cineva care pleacă. E ca și cum, nu știu, se rupe o pasiune aici, se rupe o atracție. Avem Constanță și femeia. Dacă ești femeie, e ca și cum ceva aici continuă. Și tocmai acest aspect e posibil să nu placă. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Tarotul meu spune că, uite, totuși primești o veste onorabilă care te ajută la îndeplinirea dorințelor, doar că e și un conflict aici care se naște. Văd o persoană înlăcrimată, o persoană vicleană, cineva căruia îi pare rău, da? Poate după aceste minciuni, poate după aceste ascunzișuri, pentru că e clar aici cineva care joacă la mai multe capete. Și avem așa, te vorbește cineva de bine și petrecere, amiciție. La o petrecere, aici, uite, mi apare o persoană complicată. Deci o problemă a cuiva, poate o problemă de sănătate. Companie plăcută, boală, o zi plăcută. Simt nevoia să extrag niște mesaje din oracolul meu. Avem așa, căsătorie, familie, zodia Rac. Avem luna iulie, cifra 7, zodia Rac, zodia Leu, o bucurie mare. Poate să fie o bucurie mare în casă, în familie. Vis sensibil, zodia Pești. Apoi avem inițiala Z cu mesajul până aici. Tehnologie, autenticitate, zodia Vărsător. Iar apoi avem lecție, planeta Saturn. Deci cineva care vrea libertate. Deci ceva care e bine până la un punct sau pare așa ca un vis frumos sau niște iluzii pe care cineva și le-a făcut și deodată aici ceva se închide, ceva se finalizează. Dar avem așa, vei reuși ce gândești, numărul 33, ziua de duminică, o dragoste sinceră, maturitate, muncă, zodia Capricorn. Aici eu cred că e vorba poate de o schimbare în casă, da? Că tot îmi apare chestia asta și de acolo lucrurile se pare că evoluează într-o direcție mult mai matură, mult mai autentică. Un ultim mesaj iau. O să clarific acel până aici. Intuiție, chakra 6. Deci intuiția ta îți spune ceva. Și dacă o asculți, e bine. Avem așa. Tranziție, schimbare mare, zodia Scorpion. Avem boală, trecut. Deci o problemă de prin trecut.
Și aici avem surpriză inițială a Q. Poate să fie o problemă din trecut, în casă, în suflet, o problemă de sănătate a cuiva și în legătură cu chestia asta, mie mi-apare o surpriză foarte puternică. S-a legat neapărat mesajul ăsta de mâna mea și avem inițiala B, blond sau blondă, bani mulți, luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn și apoi avem cifra 3, informații. Deci aici e posibil să afli niște vești foarte ciudate, da? Care să te ajute, da? Poate de la persoana aceasta. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru prezență, te îmbrățișez cu drag, sper din suflet să-ți fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.